Păi de zaruri repede aici. Hai cu zarurile, că nu merge astăzi. Dacă vreți, donați ceva, nu știu ce să zic. Donați ceva, link-ul din imagine. Haide, bravo băi, bravo mă, link-ul din imagine. Este mă, bravo băi! Incredibil! Bravo tată, bravo! Bravo bă, ia uite bă banii, să vină banii. Bănuțul nostru nu ni-l ia nimeni. Mai ai mă țigări? Nu. Nu mai ai, aia e. Milene, să mă duc la magazin că mai am 20 de lei. Bravo băi, bravo tată. Bravo băi, incredibil, bravo. Mamă. Aia e mă, bravo mă.